Ne dăm după vreme. Wow, ce fain era dacă aveam și noi loc. Da, era ceva lungit, care n-avea gust de nimic. Probabil că suntem doar turiști aici. Supa se numește noodle soup cu porc. Eu am făcut o glumă înainte. Și foarte fain că e gratis. Deosebit de toate chestiile din New York, asta e gratis. Suntem într-un Nike store. Haideți să vă arăt niște prețuri așa de curiozitate, poate vreți să veniți. Bună dimineața! Suntem în a treia zi în New York. Ne-am trezit, plouă, ne-am cumpărat umbrelă. Imensă. Mergem să luăm un mic dejun la un IHOP, iar apoi nu știu ce facem. Ne dăm după vreme. Vreau să coborâm spre Lower Manhattan. Avem partea de costa Manhattanului și Battery Park. Dacă să plouă foarte tare, cum se întâmplă acum, probabil că o să stăm prin ceva localuri sau o să vizităm un muzeu. Ne adaptăm după dejun. Dar până atunci, New Yorkul arată foarte, foarte frumos în ploaie. E plin de oameni cu umbrele. Nu mi se pare că e mai crăpită lumea ca de obicei. Se pare că e la fel de multă lume pe stradă ca ieri când au fost 20 de grade și soare. Doar că diferența e că astăzi lumea e cu umbrele. Dar e la fel de multă lume. Nu oprește. Da, și e foarte frumos. În partea unde suntem noi acum, lângă Flatiron, dacă te uiți în cealaltă parte, spre Central Park, deja nu se mai văd clădirile pentru că sunt acoperite de nori. De exemplu, nu se vede vârful la Empire State Building. Nu se vede partea de sus. O atât de mare scădere. Am venit să mâncăm într-un IHOP. Au un meniu destul de mare, după cum vedeți, și avem toate mâncărurile americane pe care le vedem la mic dejun în filme și seriale. Am primit această recomandare de la voi și suntem super recunoscători pentru că ne place la nebunie și cum arată localul ăsta tipic american și modul de servire. O porție de pancakes costă în jur de $10, iar o porție de waffles cu 2 ouă prăjite, 2 fâșii de bacon sau cârnați costă $17. Până acum sunt cele mai decente prețuri, dar o să lăsăm nota finală să vorbească mai bine. Noi am împărțit amândoi o porție și câte un biscuite cu unt pe care l-am mâncat cu sirop de arțar și afine. Porțiile par cam mari dacă judecăm după numărul de calorii. Fiecare porție are în medie 1250 de calorii, dar aș vrea să nu uităm că totuși pentru un om de vârsta noastră și greutatea noastră ar trebui să nu depășim 2000 de calorii pe zi. Eu dacă aș mânca 2000 de calorii pe zi, în 2 luni nu m-ați recunoaște. Am ieșit de la IHOP după ce am mâncat un mic dejun tare, tare bun. Ați văzut că am luat o porție întreagă cu pancake, ouă prăjite, bacon și am luat și 2 biscuiți. Avea un total de 1700 de calorii. Noi am împărțit toată porția pentru că vrem ca astăzi să mâncăm toată ziua din cele mai populare locuri. Vreau să mâncăm și pizza. Am zis că o să mâncăm și cheesecake de la Cheesecake Factory și bagels neapărat, chiar dacă mai avem încă 10 zile în state și încă 4 în New York, trebuie să încercăm pe absolut toate. Mie mi s-a părut foarte dulce. Tot ce am făcut era, se simțea că are gust de zahăr, dar a fost gustos. Și cafeaua nu avea Cafeaua. niciun gust, era nașpa. Cafeaua nu are nicio treabă cu cafeaua. Era foarte lungită. Da, era ceva lungit, care n-avea gust de nimic, dar în fine, e cam obișnuiți așa cafeaua în America. Dar sunt multe cafenele dacă chiar vrei să bei o cafea. Cred că mai de mult era mai greu să bei o cafea bună în America, dar acum chiar sunt multe cafenele. Dar cea de la IHOP nu e. Ai recomanda IHOP? Aș recomanda IHOP pentru experiența asta de a mânca un mic dejun tipic american cu eggs și cu bacon și cu hash browns și clătite și waffles și toate chestiile care apăreau în seriale sau în filme când ne uitam. Da, aș recomanda. Odată merită încercat. Și nu e nici. Nu e. Tot mic dejunul a costat $33 și am avut o singură porție de mâncare pe care am împărțit-o, încă 2 biscuiți pe care am luat separat și cafelele. Nu știu dacă cafeaua era inclusă sau nu, dar atât am plătit în total
Și mie mi-a plăcut, a fost așa tipic american să stai la masă. Erau pe masă 4 sosuri buni, strop de arțar cu căpșuni, vai, foarte bune a fost. Acum ne mai plimbăm în oraș și ne vedem la următoarea oprire. Vin cu un update după review de la IHOP. Cafeaua nu era inclusă. Era chiar $4 o cană, deci $8 am plătit pe cafeaua aceea. Foarte mult. Având în vedere ce gust avea, foarte mult. Am coborât pe 3rd Avenue de la IHOP și am ajuns în Nolita, unul din cartierele legendare ale Manhattanului. Și din Nolita coborâm spre Little Italy. Mergem să căutăm un loc de pizza bun în Little Italy. Am ajuns și ne-am dat seama foarte ușor că am ajuns în Little Italy. N-au trebuit să ne uităm pe hartă pentru că pizza, o vadă imensă la pizza. Din coace în stânga, la un balcon, un steag cu Napoli, Maradona și Osimhen acolo, campionii Italiei. Da, e un vibe aici în Little Italy. Wow, ce fain era dacă aveam și noi loc sau să prindem o felie de pizza, dar e o coadă super mega mare. Cred că putem coborî în Little Italy să mai găsim locuri. Am ajuns în Little Italy și arată minunat. Sunt steaguri cu Italia peste tot, sunt steaguri cu Napoli peste tot, pizza, paste, e un vibe așa, o mini Roma și o mini Napoli în mijlocul Manhattanului. Foarte frumos. Am fost fascinat în ultima perioadă de comunitatea de italieni din New York și mi-am pus multe întrebări. Cum și când au ajuns ei în New York, cât de mulți sunt aici și ce influență au avut în istoria și cultura americană. Ne ducem un pic în spate, în istorie, unde găsim că între anii 1876 și 1915 au avut loc ceea ce italienii numesc perioada Marii Emigrări, când peste 14 milioane de italieni au părăsit țara, iar cele mai populare destinații au fost exact New York și vestul Statelor Unite. Majoritatea italienilor s-au stabilit în zona de jos a Manhattanului, pe Mulberry Street, alcătuit de o comunitate care aduna în 1910 peste 10.000 de italieni, astfel formând cartierul în care ne aflăm acum, Little Italy. New York Magazine spunea în perioada aceea că atunci când ajungi în Little Italy, te simți ca într-o localitate napoletană, cu propria limbă, obiceiuri și instituții financiare și culturale. Și putem confirma. Între timp au avut loc schimbări demografice, au trecut ani, iar mulți italieni au ales să se mute din Manhattan spre alte zone, cum ar fi Harlem, Queens, Brooklyn și Staten Island, unde chiar este cea mai mare comunitate de italieni din New York astăzi. Dar chiar și așa, Little Italy rămâne o zonă deosebită, unde chiar dacă pare greu de crezut la 3 străzi distanță de Financial District și clădirile sale imense, miroase a pizza și paste, se cântă pe stradă și se salută cu ciao ragazzi. Este superb aici în Little Italy, suntem exact la intrare unde se află semnul cu welcome și până în capătul străzii se află iluminat versuri, bucăți celebre din melodiile italiene. Avem acolo foarte aproape volare, Cantare. El cielo infinito. Superb, este un vibe aici, toată lumea e un vibe aici. Miroase a mâncare bună peste tot, lumea e destul de relaxată. Probabil că suntem doar turiști aici, dar arată amazing și nu plecăm de aici fără să mâncăm o pizza bună, ca la mama ei acasă. Pizza newyorkeză, italiană din New York. Vai, ce plat mișto! Deci ce blat extraordinar! Wow! Ce fierbinte e! Am și ploaia, am să duc și eu o bucățică aici. Adică nu o bucățică, jumătate, că e... Foarte bună. Foarte bună, dar ce s-a mâncat ieri a fost peste. Da, blatul este foarte bun. E așa de subțire, este mega subțire. Și are gust foarte bun de trufe, dar așa, slăbuț, dar are. Cu povestea dată că nu-ți place pizza care curge totul de pe ea? Nu are blatul cât de cât solid, este destul de solid. De-aia mi-a plăcut la ieri, ieri era intact. 25 de euro costă pizza aici în Little Italy. De dolari. Cel puțin de dolari. Cel puțin asta ce ne-am luat noi. Wow! Poți spune că ai venit în Little Italy și să nu bei limoncello și un espresso? Nu puteam rata ocazia de a bea o cafea adevărată. Că nu se știe când nu mai despre ea. Și limoncello, da, mi-era poftă. Uitați-mi de limoncello, dar văzusem la un local mai sus în cartier.
cum punea câteva șaturi de limoncello pentru un grup și mi s-a bucurat. Afară plouă, noi suntem molășiți de la pizza, cafea. Eu nu ți-l de la limoncello. Fain. Temperatura acum este extraordinară. Eu m-am temut azi dimineața când am văzut că plouă. Mi-am luat o geacă de fâș, dar subțirică. Și m-am îmbrăcat cu o maletă mai grosuță. Am făcut cea mai proastă alegere din ultimele zile. Că nu mai pot de cald. Chiar temperatura e foarte, foarte, foarte blândă. Noi ne-am făcut multe griji legate de ce haine să ne punem încă înainte de a pleca de acasă. Dar dacă veniți în New York, să luați în considerare că temperatura din România e aceeași cu cea din New York. Deci e cam același climat. Așadar, în funcție de asta vă puteți face bagajul și să vă puneți hainele. Am crezut că o să fie mai rece, dar nu e. E chiar dacă plouă, cum zicea și la mână, e o temperatură foarte plăcută. Gata, ne pornim la drum, intrăm în Chinatown imediat. Afară plouă, din păcate, dar nu prea are nicio importanță pentru că ne simțim destul de bine. Am mâncat, nu mai suntem flămânzi, avem umbrelă, așa că haideți să vedem ce mai găsim. Din Little Italy am ajuns în Chinatown. Deja sunt clădiri din astea emblematice cu pagode și deja am văzut Banca Națională a Chinei, East West Bank. Aici începe cartierul cu mâncare, suveniruri, farmacie asiatică, wow! Dacă până acum ne întâlneam pe stradă cu tot felul de europeni, italieni, aici sunt preponderent asiatici. Vai, ce frumos e! Și aici e frumos! E un fish market. La Nishiki. Vai! Aș mai vrea, dar nu mai pot. Acum ar trebui să mâncăm și aici ceva. Da, nu mai putem. Mâine. Haideți frumoasă și doar. Vai, hai să trecem. Măcar niște pachetele. Pachetele la pachet. Povesteam mai devreme că mulți italieni s-au mutat din Little Italy în Staten Island, iar unul dintre motive este reprezentat de faptul că la sud se află Chinatown, sau cartierul chinezesc, care s-a extins enorm, acaparând multe străzi din Little Italy. Format în jurul anului 1850, cu câțiva ani mai repede decât Little Italy, Chinatown din Manhattan adună astăzi o populație de aproximativ 100.000 de chinezi, reprezentând cea mai mare concentrație de chinezi din emisfera vestică. Un mare șoc în economia cartierului a avut loc în septembrie 2001. Fiind foarte aproape de Ground Zero, Chinatown a fost major afectat economic în urma atentatelor, deoarece NAPD a închis multe străzi din zonă pentru o perioadă lungă de timp, printre care se află și Park Row, care făcea legătura cu districtul financiar. Un aspect interesant este că plăcuțele cu numele străzilor din Chinatown au atât denumirea în limba engleză cât și în cea chineză, lucru pe care nu l-am mai întâlnit în New York decât în acest cartier. Mergem spre World Trade Center, dar nu putem să nu intrăm câteva minute în clădirea aceasta superbă. Cred că este una dintre cele mai interesante clădiri pe care le-am vizitat. Oculus se numește și este un hub de transport. Oculus este o reprezentare a forței și rezistenței orașului New York după evenimentul de pe 9 septembrie. Proiectat de arhitectul spaniol Santiago Calatrava, Oculus seamănă cu un porumbel care își ia zborul din mâinile unui copil. În fiecare an, la aniversarea atacurilor, soarele strălucește direct printr-un loc special lăsat pe tavan și luminează sala principală. Probabil, proiectarea arhitecturală a clădirii permite soarelui să pătrundă într-un mod specific în acea zi, probabil că și la o anumită oră, creând o atmosferă specială în această sală. La câteva minute de Oculus se află și parcul memorial 9/11, care este un loc cu o încărcătură imensă. Acolo în față este muzeul memorial 9/11, iar în față avem cele două fântâni memoriale amplasate în locurile unde se aflau turnurile gemene. Fântânile au dimensiuni impresionante și sunt înconjurate de numele victimelor. Fiecare fântână are o lungime de 50 de metri și o lățime de 50 de metri. Ele sunt cele mai mari fântâni artificiale din America de Nord. Mai devreme povesteam cu Ionuț și zicea că a văzut la știri că o persoană era jos în fântână
și nu voia să iasă. Habar nu am cum poți reuși să ajungi acolo jos. Înainte să se întunece, mergem să vedem un alt loc emblematic pentru New York, dar nu numai, ci și pentru Statele Unite. Așa că ne îndreptăm spre sudul Manhattanului, mergem spre Battery Park. Am ajuns deja în Battery Park și pentru că am văzut de aici Statuia Libertății, mergem să luăm un ferry direct până acolo. Sunt mai multe tipuri de croazieră, am văzut o grămadă de oameni care vând tot felul de experiențe. Ne dorim să luăm ferry-ul către Staten Island. Este un ferry care merge din 20 în 20 de minute, ceva de genul. Și este o călătorie gratuită, nu ajunge efectiv până la statuie, dar o poți vedea din apropiere. Și dacă tot este gratis, mi se pare că merită și de ce nu? Toată zona deasupra noastră este survolată de elicoptere. Nu știu dacă sunt elicoptere de supraveghere sau pur și simplu sunt Uber-uri, pentru că în New York există serviciul ăsta de Uber. Zgomotul este infernal în unele locuri. Aproape am ajuns. Am fost cât pe ce să renunțăm la idee. Pentru că ploua foarte rău, era ceață, dar am mai stat puțin, a revenit. Ne-am vindecat picioarele. Continuare plouă. Și am prins un loc chiar afară, se umple imediat ferry-ul. Și nu știu dacă se vede acum, dar statuia este fix acolo. Acolo vom merge, în apropiere, nu chiar acolo. Ferry-ul merge până în Staten Island și apoi se întoarce. Va trebui să ieșim de aici din embarcațiune și să intrăm din nou. Trebuie să fim rapizi. Să prindem. După următorul film. Statuia Libertății este superbă, este impresionantă chiar dacă o vedem de la puțină distanță. Oricum nu se poate vizita parcul din jurul ei, deci varianta pe care am ales-o este perfectă. De obicei se poate urca și în interiorul ei, dar îți trebuie rezervare și, desigur, cum spuneam, să fie deschis parcul. Statuia Libertății a fost un cadou din partea Franței, acest gest simbolizând prietenia dintre cele două țări și, evident, sprijinul Franței pentru lupta americanilor pentru independență. Statuia este inspirată de zeița romană Libertas și simbolizează ideile de libertate și independență. Scheletul de oțel al statuii a fost proiectat de către celebrul inginer Gustave Eiffel, care a proiectat și turnul Eiffel din Paris, cele două țări împărtășind astfel o legătură arhitecturală strânsă. Cu tot cu torță, statuia are o înălțime totală de aproximativ 151 de metri, iar înălțimea până la vârful coroanei este de aproximativ 93 de metri. Cu asta fiind zise, am ajuns în Staten Island, coborâm de pe ferry și apoi vom urca din nou și sperăm că tot asta, ca să nu mai așteptăm încă vreo 20 de minute. Ați văzut, view-ul a fost superb, superb, se vede foarte frumos statuia și în spate se văd clădirile așa de drăguț și norii ăștia, ploaie, se vedeau chiar drăguț în poze și în filmări. Am ajuns în Staten Island și de aici vedem foarte drăguț Manhattanul aici, statuia în mijloc și acolo în partea stângă este Jersey. Și acolo este Brooklyn Bridge cu Manhattan în spate și apoi Brooklyn. Ce e foarte fain la ferry-ul ăsta este că te poți odihni 20 de minute să te mai odihnești și tu pic la picioare. Și e foarte fain că e gratis. Deosebire de toate chestiile din New York, asta e gratis. Este outlet chiar în port. Cum am coborât din ferry, am venit la un outlet aici, exact lângă stație. Și ne uităm puțin la prețuri, ne-am și luat să probăm niște chestii. Suntem într-un Nike store. Haideți să vă arăt niște prețuri așa de curiozitate, poate vreți să veniți. Pentru tot felul de sneakers, în jur de $100 costă perechea. Modelele de sport 45, 45,
54, 54. Personal nu mi se pare că e un mare deal să vii să ții haine de aici, cum era mai de mult, că toată lumea venea să-și cumpere haine, papuci din state. Mi se pare că la noi sunt haine Adidas la reduceri la prețuri asemănătoare, adică nu e, sau poate chiar mai ieftin. Ia ce model frumos, $50. Cum avem acum tot felul de reduceri pe Instagram, cupoane și tot felul de discounturi pe Fashion Days, About You și toate astea, mi se pare că nici nu se mai merită să vii și să cheltuiești o grămadă de bani. Pe lângă prețul care este afișat, se mai adaugă taxele de stat. Eu în primele zile am făcut niște cumpărături de cosmetice și mi-a cam părut rău că am plătit mai mult decât dacă le-aș fi luat din oriunde în altă parte. Merg să-l caut pe Ionuț, care și el se uită după niște Adidas. No worries. Haideți să vedem și prețuri și la băieți. 70, 70, 100. Ăștia sunt tare frumoși, wow. 100, super, super modelul ăsta. Și aici avem tot așa, costă cam $100 și se mai adaugă 20% reducere. Acum trebuie să găsești mărimea, să o nimerești. Hello! Bucanci Nike. Foarte drăguț. Oh, ce drăguț sunt ăștia cu Hello Kitty. Ăștia sunt de la Georgia. Ah, sunt foarte faini. Cât costă? Nu prea au prețurile pe ele, am văzut. Ia uite, Sau nu toate? toate. Eu nu sunt cu umbrela lui. Umbrela Salvat. 75. 65. Ăștia sunt Air Force clasici, așa-i? Toate au additional 20% discount pe lângă preț. De la peretele ăsta. Încă niște modele drăguțe rău. Ionuț? Ai văzut asta? Foarte fain. Un mic update. A venit cineva să ne întrebe dacă suntem membri Nike, am spus că nu și ne-a spus că dacă facem dacă ne înregistrăm pe pagina Nike, ne oferă 15% discount plus încă 20 care ăla nu am înțeles de ce. Deci 35%. Și dacă cumva cumpărăm papuci de pe peretele pe care vi l-am arătat mai devreme, primim încă 20, deci undeva la 55%. Însă mie nu mi-au plăcut nimic de la reduceri. O să, dacă îmi iau ceva, rămâne cu cea de 35%. Doar trebuie să spui e-mailul la atunci când faci plata și cam atât. Și din ce am înțeles eu aici în Staten Island nu vei avea taxele de stat. Vedem la checkout. Take my hand so we can run away. Save our problems for another day. Yeah, I know in the end it'll be okay. It's you and me, girl. There's no other way. Yeah, yeah. I need you to promise that you'll stay. Am terminat și sesiunea asta scurtă de cumpărături, ne-am luat câte ceva. Ne-am întors înapoi în Midtown, unde stăm. Există feriuri care te lasă chiar în Midtown, în oraș, în Manhattan, ceea ce e super fain. 4 euro a costat un bilet de o persoană. $4. $4 a costat. Încă nu m-am obișnuit. Și e foarte fain că nu ne mai făcut griji ce facem de la Battery Park, cum ajungem sus. Din păcate nu am avut un view tare drăguț pentru că am avut o îmbarcațiune închisă, dar am ajuns în oraș și se vede super, super, super. Un nor, este ceață un pic și clădirile nu se văd în partea de sus. Trebuie să fie foarte tare și dinăuntru, cum se vede, când ai nori chiar în fața geamului tău. Mergem să mâncăm ceva și apoi ne punem la somn pentru că mâine începe o nouă distracție, mergem în Brooklyn. Și o să mergem și într-un loc tare, tare popular pe care știu că mulți dintre voi îl așteptați.
Ca să vă dau un hint, Ionuț este cel mai bucuros că mergem acolo, eu nu am nicio treabă cu locul respectiv, dar abia aștept să ne vedem și în episodul următor. Până una alta, vă lăsăm cu o masă delicioasă și ne vedem peste câteva zile. V-am pupat! Și spui ce ți-ai luat acolo, Ramona? Nu dă-l cu porc. Și avem porcul care arată foarte bine. Supa se numește noodle soup cu porc. Eu am făcut o glumă înainte. Când am adus mâncarea și am zis că aici ar fi supa și ar fi felul 1 în România și aici ar fi friptura de porc și ar fi felul 2. Dar eu sunt preparat. 50 de dolari costă toată această masă, eu am avut o porție de noodles cu carne de porc, Ionuț pad thai și o bere Sapporo. Apa a fost din partea casei. 50? Gustase.